ne dorim să avem un stat pentru popor și nu un popor pentru stat, ca românii să se simtă respectați în țara lor. Dar ce a urmat a fost un festival de slăvire a doamnei Lasconi, care a dus la un dezastru. Este genul de om care atunci când ajunge într-un loc îl transformă și oamenii au enorm de câștigat. Este o persoană foarte puternică, muncitoare, am văzut-o câtă tărie de caracter are și câtă tenacitate. Sunt tată de fată, mă gândesc și la viitorul copiilor noștri. Merităm o președintă ca doamna Elena Lasconi. Hai noroc! Este singurul candidat care înțelege realitățile românilor din afara granițelor țării. Oamenii de pe stradă se opresc să ne spună, vedem că sunteți asta. se opresc să ne spună, avem nevoie pentru prima dată de o femeie președintă, se opresc să ne spună că pentru prima dată au speranță. Și era în spate, acolo când s-a mazilit, în spatele grupului de mazilitori, atunci când s-a mazilit și domnuca aceasta și alte domnuci care ne vorbeau înainte de femei puternice. Oameni buni, ce-i cu țara asta? Nu ne mai vindecăm niciodată, nu? Ia uzi. Că cineva care este în afara jocului politic făcut de zeci de ani de zile, acea persoană are o șansă reală să ajungă în turul 2, să devină președinte. Deci, jenant ce a făcut USR, oameni buni. Jenant. Dar să lăsăm și pe Barna să ne zică. Și 4 noiembrie România are din nou nevoie de speranță, de încredere. Iar această speranță se numește Elena Lasconi. România are nevoie de data asta de un președinte care să ne unească, care să orienteze țara spre viitor. Nu de un președinte așa cum l-a avut până acum, bucuros doar că are titlu. Este singurul candidat autentic, reformist, un candidat care vrea să mențină direcția europeană a României și mai ales pentru că este un candidat care știe să asculte, care este apucă și strănutul de la minciunile astea. Cetățenii României. Avem de ales pe 24 noiembrie între Elena Lasconi și în partea cealaltă o gașcă de foști politicieni care au schimbat. Moșteanu vorbește de gașcă. Ei, în USR, în Biroul Național, sunt o gașcă. Sunt o gașcă care, iată ce mizerie au făcut. Deci după ce au ridicat-o în slăv la propriu pe Elena Lasconi, candidatul, singurul candidat, corect, da? Foarte bine, a făcut campanie electorală. Elena Lasconi este una dintre variantele de bun simț alături de Nicușor Dan, dar după toată această tevatură să vii și să, după ce ai făcut atâta reclamă Elenei Lasconi, chiar pe finalul, în mijlocul, de fapt, în mijlocul campaniei electorale să o mazilești, să faci așa ceva, așa cum să vii să... Schimbat gecile convenabile între ei de-a lungul timpului și s-au mutat de la un partid la altul doar să-și păstreze privilegiile lor și ale protejaților lor. Alegerea este simplă. Elena Lasconi este singurul candidat care nu face parte din sistemul ăsta corupt, care a pus mâna pe statul român. Toți, dar toți cei de aici, oameni din conducerea USR, au fost și cei care au retras sprijinul partidului pentru doamna Lasconi. Da. Nu numai asta, dar cu câteva zile înainte de a face acest lucru, o bună parte din ei au fost în sala în care Elena Lasconi a fost la Antena 3. Ironic, imaginea dată de Antena 3 care surprinde acest lucru are ca burtieră declarația doamnei Lasconi cum că Nicușor nu are cum să aibă voturile ei. Pupingurismul dăunează grav oricui și mai ales politicienilor de frunte. Sunt convins că e foarte important să facem tot posibilul să schimbăm cultura asta nenorocită în care gândim în extreme și fiecare rundă de alegeri este acum sau niciodată. Oameni buni, despre ce vorbim noi aici? Despre doamna Elena Lasconi, candidatul USR la funcția de președinte a României, la alegerile prezidențiale care vor începe peste 2 săptămâni. După ce s-au făcut de râs cu acest puci din cadrul USR-ului, după ce s-au făcut de râs în nenumărate rânduri și cu
contestații la BEC. Ei vor să folosească acum, cei din USR, șarlatanii din conducerea USR, vor să folosească banii de campanie ai Elenei Lasconi pentru Nicușor Dan. De la bun început, trebuie spus faptul că nu poți să intri cu un candidat la prezidențiale, care e și președintele partidului, și în mijlocul campaniei electorale să zici, nu, stop, vrem să o dăm jos pe Elena Lasconi, vrem să îl susținem pe Nicușor Dan. Nu poți să mai fii credibil ca politician dacă faci aceste lucruri. Lucrurile acestea trebuiau făcute de la bun început, încă dinaintea campaniei electorale din decembrie. Decembrie care, bineînțeles, în momentul ăla îi se putea retrage sprijinul pentru funcția de președinte a României, pentru candidatura la funcția de președinte a României, și nu mai era atâta scandal. Era un pic de scandal la început și acum nu mai aveam parte de scandalul ăsta. Dar, de ce se întâmplă toate aceste lucruri, oameni buni? Pentru că, o să vă las un link în comentarii, gașca useristă din Biroul Național conduce de fapt partidul, nu președintele partidului. A mai scris un articol, cum a fost mazilit domnul Cioloș, pe aceeași formulă. Iată, aceeași formulă prin care Dacian Cioloș a fost spulberat de către mașinăria de vot de pe vremea aceea lui Dan Barna, cu toate că Dacian Cioloș a fost ales președinte de majoritatea membrilor USR Plus de pe vremea aia, a fost codaș printre codașii listei la Biroul Național. Și dădeam aici și această listă. O vedeți? Asta este lista câștigătoare de la alegeri, da? De la alegerile pentru Biroul Național al USR. Și spuneam că acest model nu funcționează și dăunează grav partidului. Este un model păgubos de alegeri, pentru că nu sunt alegeri reprezentative, nu sunt uninominale. Și spuneam că din cauza acestui sistem de vot, care încurajează formarea mașinărilor de vot compuse din majoritatea votacilor, mii de membri valoroși și implicați ai USR-ului au plecat din partid în ultimii ani. USR-ul, din păcate, se face de râs, contestând în momentul de față decizia BEC de folosire a banilor de campanie și drumul pe care oamenii ăștia au proces în momentul de față nu are cum să fie un drum care să ducă la ceva bun, la ceva consistent pentru România. De fapt, USR-ul riscă în momentul de față, prin aceste jocuri interne și lupte interne, să dispară de pe eșicherul politic, iar la viitoarele alegeri să nici nu mai intre în Parlamentul României. Asta pentru că acolo sunt niște lideri foarte, foarte infatuați, între care Mușteanu, Drulă, ăsta de la Fritz, Dominic Fritz, gașca de femei, în frunte cu Buzoianu, da? Și cu Țoiu și Dan Barna, toți ceilalți care și-au bătut joc efectiv de acest partid în ultimii ani. Să nu uităm nici de baronii locali, cei care conduc filialele județene ale partidului, care toți s-au aliat, s-au aliniat în spate, mai puțin, mi se pare, dacă nu mă înșel, 2-3 filiale județene care au refuzat să participe la această mascaradă a conducerii Biroului Național. Așa că, oameni buni, USR-ul, din păcate, în momentul de față, este pe toboganul istoriei și la alegerile care urmează peste 2 săptămâni, putem gândi foarte limpede și vota
ori pe Elena Lasconi, nu știu câte șanse are, ori pe Nicușor Dan. Mai mult rău i-au făcut lui Nicușor Dan aceste ieșiri, această susținere orbească a conducerii USR-ului, mai mult rău i-au făcut decât bine, după părerea mea. Asta se va și vedea probabil la alegeri. Eu nu cred că nici Nicușor, nici Elena Lasconi nu vor intra în turul 2. Cred că turul 2 va fi între Simion și Antonescu și din cauza acestei imbecilități, a unei decizii imbecile a conducerii USR-ului, care, după care, așa cum se vede în sondaje, Nicușor Dan pierde foarte, foarte mult electorat. În fiecare săptămână pierde procente, noi procente pierdute de către Nicușor în favoarea Elenei Lasconi, care crește, dar eu nu cred că va crește Elena Lasconi atât de mult încât să ajungă în turul 2. Hai să fim serioși. Și atunci, iată ce au făcut băieții de la USR. Sper să fie ultima lor faptă. Ultima lor faptă, care după aia să plece din politică cu toții de acolo, că habar n-au să facă politică, n-au știut să facă nici un statut al USR-ului și să organizeze niște alegeri cu adevărat libere, nu bazate pe găști și pe tot felul de mărșăvii care se fac. Votează toate adresele de e-mail și toate adresele astea de pe internet. Deci nu sunt persoane reale, sunt persoane fictive în majoritatea cazurilor la voturile interne ale partidului, la filialele județene mă refer aici, care de acolo vine și spuma asta useristă, care, din păcate, iată ce lucruri grave produce. Așa că, după părerea mea, USR-ul este pe toboganul istoriei și nu mai e mult până vor dispărea și ca partid. Cu regret o spun, pentru că sunt și oameni buni în partid, în USR, dar, din păcate, în ultimul timp, oamenii ăia nu prea mai au niciun cuvânt de spus.